Ne bucurăm că ați ales să vă petreceți timpul liber urmărind una dintre poveștile noastre romantice, desfășurată într-o lume fictivă, dar al cărei mesaj poate fi valabil și în realitate. Ne-ar bucura dacă ne-ați scrie în comentarii din ce oraș sau țară ne urmăriți și ce părere aveți despre acest videoclip. Opinia dumneavoastră ne poate ajuta să îmbunătățim calitatea materialelor pe care vi le oferim. Vă mulțumim pentru amabilitate! Cerul de deasupra deșertului Mojave nu era doar un spațiu geografic, era un sanctuar neîmblânzit, un ocean de un albastru incandescent, unde limitele umane erau testate în fiecare clipă. La 15.000 de metri altitudine, acolo unde aerul se rarefiază atât de mult încât un om neprotejat poate muri în doar câteva secunde, Trevor Ghost Hayes se simțea cu adevărat viu. În cockpitul avionului său F-35 Lightning II, o minune a ingineriei aeronautice, el nu era doar un simplu pilot. Se considera un dirijor al unei simfonii brutale, compusă din kerosen ars, titan și forțe G. Soarele ardea orbitor pe vizeta căștii sale, dar Trevor nu a clipit. Atras de manșă cu agresivitate calculată, forțând aeronava într-o vrie controlată, o coborâre în spirală care l-ar fi îngrozit pe oricine altcineva. Forța gravitațională l-a strivit în scaun, multiplicându-i greutatea corpului de 8 ori. Sângele i s-a scurs din creier spre picioare, vederea periferică a început să-i se întunece, dar a expirat scurt și s-a cadat, contractându-și mușchii abdominali pentru a rămâne conștient. Îi plăcea această luptă pentru că știa că el o controla. Ghost, aici Apex, a intrat în zona roșie a manevrei. Unghiul tău de atac este prea agresiv, iar tensiunea structurală pe aripa stângă depășește parametrii optimi, a răsunat o voce baritonală, enervant de calmă, prin sistemul de comunicații criptate. Era Mark Apex Vance. Aripa lui, omul neclintit ca o stâncă, în mâinile căruia își lăsa viața de fiecare dată când urcau în înaltul cerului. El trebuia să-l protejeze de orice atac, indiferent că venea de la sol sau din aer. În timp ce Trevor zbura, de parcă ar fi purtat un război personal cu gravitația însăși, zborul lui Mark era o demonstrație de fizică pură, precis, imaculat, fără niciun gest irosit. Suntem piloți de vânătoare, Apex, nu contabili aerieni, a răspuns Trevor, vocea trădând efortul fizic uriaș. Dacă te rezumi mereu la ceea ce spune manualul, nu vei ști niciodată unde îți este adevărata limită. Și într-o zi, s-ar putea ca manualul să nu aibă răspunsul de care ai nevoie ca să trăiești. Iar dacă depășești limita doar din vanitate, Ghost, s-ar putea să nu mai apuci să citești niciun manual. Redresează acum. Ne întoarcem la bază. La sol, baza aeriană Nellis fremăta sub o căldură sufocantă. Betonul pistei distorsiona aerul în valuri mișcătoare, creând miraje de apă pe suprafața încinsă. Când cele două avioane de vânătoare au atins pista, scârțâitul cauciucurilor a fost ca un strigăt de ușurare din partea mașinilor aduse la extrem. Trevor a coborât din carlingă, dându-și jos casca și lăsând aerul uscat al deșertului să-i usuce transpirația de pe frunte. Mergea cu acea atitudine inconfundabilă a piloților de elită, un amestec de epuizare cronică și încredere oarbă. Credea că lăsase furtuna sus, între nori. Nu știa însă că adevărata turbulență l-aștepta chiar la capătul scării de acces. Donna Rostova, inginer șef al diviziei de mentenanță aerospațială, stătea dreaptă, cu brațele încrucișate peste o tabletă militară. Purta o salopetă de lucru, iar părul închis la culoare era strâns într-o coadă rebelă, subliniindu-i și mai mult pomeții bronzați și buzele cărnoase. Dar ochii ei erau două lasere care disecau tot ce priveau. Înainte ca Trevor să apuce să-i adreseze zâmbetul său clasic, Donna a întins tableta spre el cu ecranul plin de grafice roșii. Ai depășit factorul de sarcină structurală cu 1,4G, Hayes. Timp de 17 secunde, a spus ea, vocea tăind zgomotul de fundal al motoarelor aflate în răcire. Nu s-a obosit să-l salute. Pentru ea, el era în acel moment doar o eroare umană care îi deteriora mașinăriile perfecte. Trevor a ridicat o sprânceană, zâmbind superior. Avionul a revenit întreg la sol, doamnă, la fel și pilotul. Misiunea simulată a fost un succes total. Mi se pare că aeronava pe care o iubești atât de mult este mai rezistentă decât crezi. Donna a făcut un pas spre el. Era mai scundă, dar în acel moment părea să ocupe tot spațiul din jurul lor. Aceasta este iluzia periculoasă în care trăiești, Hayes. Faptul că ai aterizat nu înseamnă că nu ai distrus nimic.
Analizează microfisurile pe care le-ai provocat în aliajul de titan al longeronului principal. Eroismul nesăbuit nu este curaj, ci doar frica de mediocritate mascată în spectacol. Tu crezi că sfidezi moartea cu aceste manevre, dar în realitate o inviți la bord. Aroganța ta este o slăbiciune, iar eu refuz să semnez pentru starea de zbor a unui avion pe care tu îl folosești ca pe o terapie pentru complexele tale de superioritate. Cuvintele ei l-au lovit cu precizia unei rachete ghidate laser. Zâmbetul lui Trevor a dispărut treptat. Nimeni, niciodată, nu îi mai demontase aura de zeu al cerului cu atâta brutalitate și precizie matematică. A deschis gura să riposteze, să folosească o ironie, dar, uitându-se în ochii ei, a văzut o pasiune și o protecție feroce pentru vile celor din jur, inclusiv pentru a lui. Pentru prima dată, Ghost nu a știut ce să spună. A renunțat la discuția în contradictoriu și a plecat, purtând cu el greutatea primului eșec pe care nu-l putea rezolva cu o manevră evazivă. La câțiva zeci de metri distanță, sprijinit de un cărucior de armament, Mark a privit întreaga scenă. Un mic zâmbet imperceptibil i-a apărut în colțul gurii. Îi plăcea de Donna. Era singura capabilă să-l aducă pe Trevor înapoi cu picioarele pe pământ. Atenția lui Mark a fost însă rapid distrasă de un zgomot greu, ritmic, care a făcut pământul să vibreze. Un elicopter UH-60 Black Hawk, cu crucea roșie pictată pe fuselaj, aterizase pe platforma alăturată, iar pilotul tocmai sărise pe pistă, eliberându-și părul blond din strânsoarea căștii. Clara Lifebird. Miller era pilot de evacuare medicală, Medevac. În timp ce Trevor și Mark zburau pentru a distruge inamicul, Clara se ducea în mijlocul iadului, neînarmată, doar pentru a-i aduce acasă pe cei răniți sau morți. Era epuizată. Uniforma ierbată de transpirație, iar fața, de o delicatețe care contrasta puternic cu brutalitatea mediului în care lucra, era palidă și marcată de linii de oboseală. Tocmai se întorsese dintr-un exercițiu masiv de recuperare cu trupe la sol. Mark s-a desprins din umbra hangarului și a alergat să o ajungă din urmă înainte de a intra la ședința de debriefing. Nu a oprit-o, ci doar și-a potrivit pașii cu ai ei. Exercițiu greu, locotenent? A întrebat el încet, oferindu-i o sticlă cu apă rece de la automat. Clara s-a oprit o clipă și a luat sticla atingându-i mâna cu degetele ei lungi. L-a privit pe Mark o fracțiune de secundă. În ochii ei nu exista orgoliul pe care îl vedea zilnic la piloții de vânătoare, ci doar o compasiune profundă și o tristețe aproape copleșitoare. La recuperare nu există exerciții ușoare, Vance, a răspuns ea cu o voce șoptită, dar plină de o forță nevăzută. Noi nu exersăm victoria. Noi exersăm capacitatea de a face față celui mai negru scenariu. Voi zburați ca să cuceriți cerul. Eu zbor pentru că știu că văzduhul cere întotdeauna un tribut în schimbul măreției pe care vă împrumută. Mark a rămas tăcut. A privit-o cum se îndepărtează pe coridorul luminat de tuburi de neon, simțind cum ceva din el, o certitudine veche și rigidă, începea să se topească. În lumea lor plină de adrenalină, zgomot și orgolii nemăsurate, Clara îi demonstra că adevărata putere nu se măsoară în decibelii unui motor cu reacție, ci în capacitatea tăcută de a intra de fiecare dată în întuneric doar pentru a aprinde o lumină pentru altcineva. Cei patru erau doar niște rotițe într-un mecanism complex, care putea răspunde la orice amenințare în câteva minute. Protejau milioane de vieți ale profesorilor care predau în clasă, ale doctorilor, ale oamenilor obișnuiți care se trezeau liniștiți la ora 6 dimineața pentru a merge la muncă. Și cumva, în tot acest amalgam de oțel, praf de pușcă și simulări interminabile, găseau, ca prin minune, câteva clipe în care să aibă grijă și de ei înșiși.